Bună dimineața și bine ați venit la un nou vlog. De data asta am renunțat la cazarea anterioară, adică am făcut check-out-ul și ne aflăm din nou în Albena. Am plecat din Balcic. Iar în spatele meu se află niște viluțe din cadrul resortului Ralița. Este unul dintre complexurile din această de la această cazare. Și este foarte frumos. O să vă arăt mai multe. Astăzi, deocamdată nu ne-am cazat, după ora 2 ne vom caza. După cum vedeți, totul e plin de verdeață. E mai aproape de șoseaua principală care leagă Balcicul de Albena. Dar e foarte frumos. Mai am și o piscină în partea de jos. Ne-am gândit să mai explorăm puțin partea de sus Albenei, practic vârful dealului pe care se află Albena, să vedem ce mai găsim pe aici, să vedem dacă sunt locuri noi de explorat. Acela din față este primul hotel care a fost construit în Albena. După cum vă spuneam, a fost construit în 1969. Are un design așa mai interesant. E frumos, e frumos și acum. La bază e puțin mai larg și la vârf e mai îngust. Iar centrul arată foarte bine. Acesta este începutul. În partea din față sunt niște magazine cu tot fel de suveniruri. E o alee întreagă. Iar aici este o parcare mare. Sunt mai multe parcări. Iar aici este o parcare cu trenulețe electrice. Sunt cu plată, nu sunt incluse în prețul hotelului. Mai sus, pe această stradă în dreapta, este hotelul Ralița, de unde venim noi. Foarte liniște. Și se pare că acum, la început de septembrie, este mult mai puțină lume decât era în trecut. Nu știu de ce. Chiar mi se pare foarte liniștită stațiunea față de cum era. Mult mai puțin turiști. Uitați aici un tablou cu Spice Girls, foarte realist făcut. Mai sunt la Albena pictori care fac așa ceva. Da, pe fundal se aud niște mașini de tuns iarba. Aici vis-a-vis se află hotelul Amelia Earhart. Un hotel cunoscut de aici. În față sunt niște scări rulante, dar nu mai funcționează, din păcate, acum. Erau folosite ca să urci mai ușor dealul, să unească partea de sus Albenei cu partea de jos. Iar aici sunt tot fel de hoteluri. Mașinuța electrică, care te duce până la plajă.
Aici este capătul dinspre Balcic al stațiunii Albena. Plaja Nomad, tot Nomad se cheamă. Este o pasarelă aici. Și ia uitați cum se văd norii în partea cealaltă. Deasupra mării. E un restaurant frumos aici. Liniște. Iar aici este capătul stațiunii Albena. Înainte era deschis, nu era închis cu această poartă, dar probabil poți să iei pe plajă. Iar dincolo de această poartă erau tot felul de magazine, restaurante mici. Era frumos. N-am reușit deocamdată să vă arăt cu ce m-am îmbrăcat, dar am găsit această vitrină. Am o fustă mai scurtă neon, o bluziță din pânză creponată, o dantelă așa la gât. Este o bluziță foarte veche și ghiozdănelul în spate. Acesta este hotelul, primul hotel din Albena. Hai, mamă! Hotel Dobruja. Ne-am cazat la hotelul Ralița Superior. Cam așa arată camera. E foarte frumoasă, modernă. Cu ocazia asta o să vă vedeți și pe mine cu ce m-am îmbrăcat. Aceasta este baia, cu o chiuvetă foarte frumoasă, tot fel de șampoane, oglindă, creme de corp, șampon și gel de duș, săpunele. Bineînțeles și fân, dușul, un cuier foarte drăguț aici. Două paturi. Un pat dublu și un pat pentru o singură persoană. Se vede aici nou logo al hotelului, bănuiesc. Foarte frumoasă camera. Un mobilier modern. Are și un mini frigider. Cu câteva băuturi, care bănuiesc că sunt gratuite. Nu cred că trebuie să le plătești, nu știu sigur. Bineînțeles, are și plasă de țânțari. Și așa arată balconul. Foarte frumos, totul nou, foarte curat. Nu mă așteptam să fie chiar așa de frumos. Și la hotelul celălalt era foarte frumos, dar și aici. Iar în față avem pădurea. Și peste drum este practic intrarea în Albena. Și piscina mică de aici. Am fost și noi la masă și o să vă arăt puțin cum este în interior. Ne-am cazat la Ralița Superior, așa cum vă spuneam mai devreme. E un hotel destul de scump, dar foarte de calitate. O să vedeți în tot felul de mâncăruri foarte ok, tot fel de sosuri. E un hotel mai de calitate. Vă arăt imediat. Cam așa arată restaurantul din interior. Are foarte multe salate, foarte multe mâncăruri. De exemplu, să vedeți prăjiturile. Rulade, pan de șpan, fel de prăjituri. Cu ciocolată, cu siropate. Aici, la un moment dat, a fost și pizza, însă s-a terminat. Mai sunt și supe, supă de pui în stânga și supă de roșii, cartofi, friptură, varză de Bruxelles, tot felul de sosuri, ardei, castraveți murați, tzatziki, sos de tzatziki. Un domn care face fripturi. Am si. Că sunt destul de mari. Am si, cred că sunt. Paste, pește. Dovlecei umpluți.
aici o să vedeți tot felul de fructe, pepene galben, pepene roșu, struguri, caise, pere, piersici. Au și compoturi de toate felurile, de piersici, caise, iaurturi. Și au și icre, măsline de toate felurile, foarte frumoase. Salate. De toate felurile, salata șopsca, care e salata, este a doua din stânga, salata tradițională a lor, a bulgarilor. Produse tradiționale bulgărești, poate nu știați, însă bulgarii sunt absolut celebri pentru iaurturi. Vinuri, bineînțeles. Iar aceasta este intrarea în restaurant. Cum v-am spus, e foarte elegant și e foarte divers. Noi am mâncat afară pe terasă, cu vedere la piscină. Și vis-a-vis de restaurant și lângă hotel se află piscina. Seamănă cu piscina de la celălalt hotel la care am fost anterior. Și se pare că apa e destul de caldă pentru că oamenii încă mai fac baie. Iar acolo este hotelul unde stăm noi. Pelea care duce spre mare, din centrul Albeniei. Sunt tot felul de terenuri de tenis, peste tot, se joacă și acum seara. Și foarte aproape, se pare că e un spectacol de folclor, cu dansuri bulgărești. Foarte frumos. E frumos și seara să te plimbi pe aici. Și nici nu prea sunt în țară. Nu sunt foarte mulți, mai e câte unul așa, dar nu, cine știe ce. Se lasă seara acum, e foarte frumos, foarte curat, iarbă verde peste tot, gat peste tot. Foarte îngrijită stațiunea. Știu că la un moment dat avea management nemțesc, acum nu mai știu exact. În orice caz, cred că în prezent e așa, pur și simplu... O parte deținută de bulgari și o parte de străini sau așa ceva.